But I grabbed her, and she bumped her head. Bad. And when I looked down, she was under the water, and I hit the water release. And I pulled her out of the tub, and I leaned her over, and I was scared to death. În 2004, sergentul american James Pitts din orășelul Sheffield Lake, Ohio, și-a omorât soția după ce s-a întors acasă dintr-o misiune de luptă din Irak. Sergentul Pitts a fost diagnosticat cu o formă severă de stres post-traumatic, o rană invizibilă care, netratată, i-a distrus viața. I started drinking. And drinking's been my worst friend for the longest time. În momentul comiterii crimei, James lua pastile, trăia o stare de continuă agitație, avea coșmaruri și repetate flashback-uri de pe front. James este unul dintre cei 320.000, adică 20% dintre militarii americani care s-au întors acasă din Irak și Afganistan cu simptome de stres post-traumatic. Și alte armate înregistrează cazuri de stres post-traumatic. 8% dintre militarii canadieni mobilizați în Afganistan între 2001 și 2008 au fost diagnosticați cu această tulburare. Britanicii au o rată estimată la 4%, iar 2,9% dintre germanii mobilizați în Afganistan între 2009 și 2010 sufereau la un an după întoarcere de stres post-traumatic. Spre deosebire de restul lumii, România, țară care a participat la misiunile din Irak și Afganistan cu 30.000 de oameni, raportează oficial 0 cazuri de stres post-traumatic. La noi nu a existat niciodată raportat un fenomen al stresului post-traumatic. Mai mult, ca nicio altă țară aliată, noi nu am avut nici măcar un diagnostic de stres post-traumatic, după cum ne spune chiar psihologul șef al armatei. Nu există militari diagnosticați cu stres post-traumatic. În ciuda acestui răspuns categoric dat acum din poziția sa oficială din Ministerul Apărării, domnul Prisăcaru semna în 2005, după ce a fost în Afganistan ca psiholog militar, un studiu care semnala cazuri de stres post-traumatic. Documentul susținea existența stresului post-traumatic în rândul a 4 loturi: Iași, Focșani, Dej, Craiova, de militari români mobilizați în Afganistan și Irak între 2003 și 2004. Printre simptomele descrise în acest studiu, care confirma existența stresului post-traumatic, se numărau amintiri recurente sau chiar vise cu un conținut terifiant. Concluzii normale, mai ales dacă luăm în calcul că în 2003 lotul Iași a pierdut în Afganistan în urma unui atac 2 oameni, tragedie care desigur i-a afectat și pe colegii lor. Domnul Prisăcaru semna studiul alături de doctorul Edmond Kraxner, șeful de la acea vreme al psihologilor militari. Domnul Kraxner îi contrazice pe oficialii actuale a armatei și susține și astăzi că în armata română există cazuri de stres post-traumatic, chiar dacă nu sunt înregistrate oficial. Clar că sunt militari care au suferit sau suferă de stres post-traumatic. Am pus întrebarea în repetate rânduri la minister. Psihologul militar Maria Magdalena Macarenco susține punctul de vedere oficial exprimat de doctorul Prisăcaru. Oficial, nu există cazuri de tulburare de stres post-traumatic. I-am întrebat pe experții independenți dacă este posibil, din punct de vedere statistic, ca niciun militar român să nu dezvolte o tulburare care se înregistrează la toate armatele implicate în teatrele de operațiuni. Iată răspunsurile. Mi-e greu să cred. No. Absolutely not. Ne-am întors la domnul dr. Kraxner, cel care a condus între 2000 și 2008 secția de psihologie militară. Din moment ce susține că au existat cazuri de stres post-traumatic, l-am întrebat câte diagnostice clare au existat în vremea când conducea departamentul. Aici este problema la care ajunge. Deci diagnostice, discutăm în termen medical acum și nu psihologic. Da? Eu nu am știință de astfel de diagnostice, dar cu siguranță, repet, elemente care au putut conduce la astfel de diagnostice au existat.
Elemente de stres post-traumatic care, după cum susține domnul Kraxner, nu au fost luate în considerare de medicii psihiatri care au preferat să dea alte diagnostice. Poate că diagnosticele au fost puse sub o altă formă, sub o altă tulburare, fie de depresie, fie de anxietate generalizată, că nu a fost pus un diagnostic. Aici nu este problema mea, spuneam, este problema medicului psihiatru. În iulie 2012 intervievam mai mulți militari români întorși din Afganistan. I-am întrebat atunci, printre altele, ce știu despre sindromul post-traumatic și dacă au avut colegi care au semnalat astfel de probleme. Constatam nu doar o teamă a militarilor de a purta stigmatul unei boli mentale, dar și o teamă a armatei că își va păta blazonul. Am avut un coleg care... Dar nu l-am lăsat noi să trecă pragul. Nu, ne-am strâns mai mulți în grup, ne-am băgat în mijloc și zim, care e problema ta? Terapie în grup. La psiholog. Sunt numai tensi militarii noștri. A găsit România formula magică prin care trimite în teatrele de operațiuni doar oameni tari, perfect pregătiți să facă față unei traume, sau este vorba despre o raportare în stil românesc? Reprezentanții MAPN au monitorizat atent acest proiect și au dorit să asiste la toate interviurile. Au arătat o grijă obsesivă pentru a-i proteja pe militari de întrebările civile. S-au oferit de asemenea și de comparații. Nu contează ce probleme au alte armate. Militarii români stau 6 luni în teatrele de operațiuni, sunt puternici fizic și mental, sunt pregătiți și evaluați constant. De ce nu avem, deci, cazuri de stres post-traumatic? Pentru că oamenii sunt echilibrați, pentru că au o structură armonios dezvoltată. Personalul nostru este un personal hiperspecializat, aș putea să spun, pregătit cu o înaltă calificare profesională. Este completat de colega sa, psihologul militar Maria Magdalena Makarenko. De ce nu au militarii români simptomele stresului post-traumatic după ce au trecut prin traume profunde? Ei bine, pentru că nu au avut frică. Chiar nu le-a fost frică, pentru că în momentul în care îți vezi colegul omorât, sfârtecat practic în două de o mină antipersonal și ai curajul să te duci acolo, să te apropii de el, de jumătatea de om care a mai rămas, să-i strângi de pe câmp resturile umane, înseamnă că nu ai experimentat nici frică, nici neputință și nici oroare. Și asta face ca militarul respectiv, deși trauma este extrem de severă, să nu aibă tulburare de stres post-traumatic. Fostul șef al psihologiei militare, doctorul Edmond Kraxner, are și aici o opinie ușor diferită de cea oficială. Vorbește și el despre frică, dar nu de frica soldaților în fața morții, ci de frica armatei de a nu crea o impresie greșită în fața civililor. Cred că, per ansamblu, ideea aceasta de existența unui fenomen sau teama că am putea să vorbim despre un fenomen ar crea anumite reticențe. Cred că aici există această teamă. Să nu cumva să creăm impresia sau imaginea că la nivelul unei structuri poate să apară un fenomen. Noi nu avem un fenomen al stresului post-traumatic în armata română. Nu există un sindrom, există doar cazuri individuale. Succesorul său în funcție vede situația diferit. Nu există nici măcar cazuri individuale, iar această lipsă de diagnostice este un element de mândrie pentru uniforma militară. Ne bucurăm că nu avem astfel de situații, astfel de cazuri, pentru că ar fi dramatic să auzim că au participat în teatru, au fost repatriați și au parcurs această secvență, etapă de evaluare psihologică, de evaluare medicală, sunt lăsați, sunt trimiși în familie și acolo să dezvolte acte de violență asupra membrilor de familie sau chiar să ajungă la un suicid. Pentru a proteja o imagine uniformă și de teama că s-ar putea crea impresia că există și la noi un sindrom al stresului post-traumatic care ar dezonora eventual armata română, am ajuns să dăm naștere unui alt fenomen, sindromul nu.
Iar acest sindrom, spun experții, este chiar mai periculos pentru militari și pentru familiile lor decât primul. Nu există. Nu. Negarea nu este o soluție. Un fenomen al negării pe care oficialii militari îl alimentează îi afectează nu doar pe militari, ci și pe soțiile lor, soții sau copii care și-au luat inima în dinți și au trecut pragul Institutului de Traumă din București. Vin mai degrabă persoanele rude, copii și parteneri. Am lucrat cel mai mult cu copiii celor care au lucrat în armată și au consecințe. Cum se manifestă aceste consecințe? Sunt vise de tip coșmar pe care copiii le au, în care apar imagini pe care de fapt le-au trăit părinților în timpul războiului sau în timpul plecărilor. Sunt dificultăți de relaționare, pentru că acești părinți, după ce au trecut prin război, au venit acasă transformați și s-au raportat foarte diferit la copiilor. Stresul post-traumatic este un fenomen care nu mai e de mult tabu în țări cu o îndelungată experiență militară. În Statele Unite, de pildă, armata vorbește deschis despre asta, iar metodele de asistență și tratament sunt foarte diverse. Acest soldat a fost în misiune în Irak. Acum îi ajută pe camarazii care acuză simptome de stres post-traumatic să le depășească cu ajutorul hip-hopului. Există și alte mijloace inedite de terapie, cum ar fi terapia cu delfini. Un jurnalist american ne explică într-un interviu făcut din Afganistan, unde studiază stresul post-traumatic în rândul militarilor, cum armata americană a devenit mult mai deschisă în ceea ce privește problemele de sănătate mentală în general și stresul de luptă și stresul post-traumatic în special. I think one of the primary ways that soldiers cope with combat stress when they're deployed is by talking with one another. I think many of them want to do their own part to help reduce the stigma or the fear that some soldiers still have. Older soldiers who may have experienced post-traumatic stress and have come back to Afghanistan and feel like they've been able to surmount some of the problems that they had before, feel very strongly about trying to let younger soldiers know, hey, look, you know, this is nothing to be ashamed of, and going to seek help is nothing to be ashamed of. That's actually a sign of strength. Psihologii armatei spun că noi românii depășim stresul și oroarea războiului prin umor. Militarii români sunt ași în a-și exprima umorul și este un mecanism de coping, de reziliență, dar în același timp este și un mecanism de apărare. Umorul este atât partea pozitivă, adică o resursă, dar și o apărare. Pentru că după ce treci de trauma respectivă, să ai umor înseamnă că te aperi de durerea prin care ai trecut, bineînțeles. Să ne întoarcem la cazul sergentului James Pitts. Desigur, este un caz extrem. Desigur, puțini militari dintre cei diagnosticați cu stres post-traumatic ajung la astfel de fapte extreme. Armata americană a înțeles însă că tulburările de stres post-traumatic pot duce la adevărate tragedii dacă nu sunt depistate și tratate la timp. În România, discuția despre stresul post-traumatic este încă la început. Armata păstrează o reticență față de problemele de sănătate mentală și consideră că stresul post-traumatic este o problemă mai degrabă teoretică, ce îi afectează pe alții, nu pe români. Consideră că orice caz de stres post-traumatic ar fi o pată pe obrazul armatei. Un eșec al programului de pregătire psihologică, o rușine. Din fericire, noi nu avem un James Pitts. Încă.